Cristian Panait, candidat PSD la primăria Săcele, și Adrian Veștea, candidat PNL la primăria Râșnov, sunt în această seară alături de noi. Bună seara și bine ați venit! Bună seara și mulțumim de invitație! Bună seara, mulțumim frumos pentru invitație! Domnilor, de ce nu candidat sub sigla USL? În primul și în primul rând trebuie să se înțeleagă, suntem candidați în localități diferite, fiecare dintre noi la nivelul organizațiilor. Suntem în acea situație, decizia s-a luat la nivel local, s-a permis acest lucru, cred că este o modalitate democratică în care ne putem confrunta, nu cred că prejuducem nici pe departe alianța Uniunea Social-Liberală și în felul acesta, pe data de 11, vom vedea dacă cineva a greșit sau nu. Părerea mea este că la Râșnov nu sunt probleme. Da, la Săcele avem o situație puțin mai dificilă. Acolo unul dintre partenerii noștri de alianță, Partidul Conservator, a considerat că are un candidat mult mai bun decât mine și au preferat să meargă singur. Tocmai de aceea n-am reușit să facem acolo alianța USL. Domnule Vește, aveți doi contracandidați USL, Cătălin Botean de la PSD și Răzvan Râșnoveanu de la PC. Nu se împart voturile? Nu este o problemă și data trecută, în anul 2008, am candidat contra 9 contracandidați. În anul 2004 chiar au fost 13 contracandidați, în anul 2008 am avut un scor confortabil, 74% din primul tur. Doamna Ducar, la care candida la acea vreme și era și viceprimar, a avut un scor de 9,5%, din câte mi-amintesc. Nu cred că prejudicează și nu cred că este nevoie neapărat să ajungem la niște procente atât de spectaculoase. Cred că în continuare cei care știu și cunosc activitatea mea vor avea o anumită opinie, cei care știu aveau așteptări mai mari de la mine, cu siguranță că se vor îndrepta către alți contracandidați. Nu cred că prejudicem nici pe departe această Uniune Social-Liberală. Și până la urmă, Partidul Național Liberal, care și în trecut a avut 12 consilieri, iar ceilalți competitori, respectiv Partidul Democrat a avut 2, Partidul Social Democrat 2 și Partidul Conservator 1, cred că vom păstra în continuare o majoritate de 2/3 în Consiliul Local, ținând cont de faptul că în toți acești 4 ani de zile au fost foarte multe proiecte europene câștigate, unele dintre ele sunt implementate, iar Râșnovul cred că este cât se poate de vizibil, oamenii cunosc ce s-a întâmplat acolo și ne vor acorda în continuare sprijinul. Totuși e vorba de o alianță, Uniunea Social-Liberală. Cum vă veți comporta în campanie? Cu siguranță că eu nu o să vorbesc despre niciunul, nu neapărat de colegii mei din Uniunea Social-Liberală, eu nu o să vorbesc de niciunul din ceilalți contracandidați, fie că sunt de la celelalte partide, că mai sunt încă două persoane în afară de cei doi. Eu o să vorbesc despre proiectele mele, despre activitatea care am avut-o până în prezent. Există o înțelegere în acest sens, un protocol? Cred că înțelegerile contează mai puțin. Cred că contează fair play-ul și felul fiecăruia de a se comporta. Eu am trecut în decursul timpului prin mai multe campanii electorale și am avut o conduită pe care o voi respecta și de această dată, fiindcă cred că este mai important decât să mă refer la dânsii și să le cresc șansele, să mă refer la ceea ce promit eu să fac și ce lucruri am de gând să implementez. Nu cred că sunt atât de mari încât să le scad eu. Domnule Panait, îl aveți drept contracandidat pe domnul Gheorghiță Mutu, candidat din partea Partidului Conservator. Exact despre dumnealui făceam vorbire mai devreme. Îmi pare rău că dumnealui s-a dovedit a fi un om fără onoare și înțelegerea ce am avut acum un an referitoare la această competiție nu a rămas valabilă și în preajma alegerilor. Eu îi doresc succes, precum și celorlalți contracandidați, îi doresc succes. Eu sper cu ajutorul Săcelenilor și a Bunului Dumnezeu să câștig această competiție, pentru că vin cu gând curat și vin să fac performanță la primăria municipiului Săcele. Nu mă tem de niciunii dintre ei, pentru că cei mai importanți contracandidații mei au mai fost primari. Au demonstrat în timpul mandatelor dumneavoastră ce pot să facă. Dacă ar fi făcut performanță, așa cum domnul Veștea îl avem astăzi în studio, a făcut performanță, este primar și este legitimat de fiecare dată cu un număr însemnat de voturi. Ceilalți candidați care astăzi aspiră iarăși la acel fotoliu, cred eu că ar trebui să nu o facă, pentru că deja au luat un vot de blam, deja au demonstrat ce pot să facă sau ceea ce nu pot să facă în localitatea noastră și atunci Săcelenii vor hotărâ în data de 10 iunie dacă am sau nu dreptate. În cazul în care veți ajunge primar, cum veți colabora cu aceștia în Consiliul Local? Cu PC-ul? Cu PC-ul? Va fi foarte puțin probabil ca dumneavoastră să intre în Consiliul Local.
Eu unul sper că nu vor intra și că săcelenii vor sancționa acest gest lipsit de onoare și vor, data de 10 iunie, probabil că vor, își vor lua pedeapsa de la săcelenii. Și atunci nu cred că va fi cazul să colaborez cu dumneavoastră. De altfel, sunt deschis să colaborez cu toți ceilalți consilieri locali. Am spus-o dintotdeauna, după ce voi fi desemnat ca și primar, voi uita din ce partid fac parte și voi face administrație pentru Săcelei. În cazul în care, să spunem, veți pierde cursa, veți accepta un post de viceprimar? Din punctul meu de vedere, da. N-am nicio problemă să fac asta. Sunt la începutul carierei mele în politică, am intenții bune și tocmai de aia nu exclud posibilitatea de a ocupa acel fotoliu de viceprimar. Atâta timp cât săcelenii mă consideră demn de încrederea lor să-i reprezint, pot să o fac și în această funcție de viceprimar. N-am nicio problemă. Veți putea colabora? Bineînțeles. Cu oricine. Sunt dispus să colaborez cu oricine. Domnule Paneit, sunteți aspirant la fotoliul de primar. Ce ați putea învăța, să spunem, de la domnul Veștea, primar în funcție? Chiar înainte de a intra la dumneavoastră în studio, îi spuneam domnului primar Veștea că ori de câte ori am ocazia, îl dau exemplu și atrag atenția săcelenilor asupra acestui exemplu. Râșnovul, înainte să vină domnul Veștea primar acolo, era un oraș asemănător cu săcelele de astăzi. Ei bine, eu tocmai asta îmi doresc, să fac performanță așa cum dumnealui a făcut acolo, așa cum primarii tineri din județ, atât domnul Veștea, cât și domnul Bărlădeanu la Zărnești, au demonstrat cu implicare, cu tinerețe, cu aplomb, putem să facem performanță. Concret, ce ați vrea să faceți? În primul rând, să atrag bani europeni. După cum știți, săcelele în ultimii 4 ani au absorbit doar 2.000 de euro. L-aș întreba aici, în direct la dumneavoastră, pe domnul Veștea, cam câți bani a absorbit dumnealui la Râșnov? Domnule Veștea. Deci sunt multe proiecte care le avem în implementare. Aș ocupa foarte mult timp, dar vă pot spune că la ora actuală Râșnovul are în implementare 30 de milioane de euro. Sunt sume pe care noi le derulăm, unele sunt în continuare, unele pentru unele există proceduri la ora actuală pentru a intra cu ele. Vă pot enumera doar câteva. Pot să spun că am câștigat 2 proiecte pe Sapar de drumuri forestiere în valoare de 2 milioane jumate, deci 1 milion, 1 și 1 milion jumate celălalt. Am câștigat 11 milioane pentru reabilitarea rețelelor de apă, am accesat 4 milioane jumate pentru reabilitarea centrului istoric, am accesat 400.000 de euro pentru partea de telecomunicații și am implementat atât posibilitatea de a se face plăți online, cât și toate serviciile din primărie au softuri pe fiecare domeniu în parte. Am accesat primul proiect de promovare turistică din România în valoare de 250.000 de euro. Avem un alt proiect care este depus în valoare de 4 milioane de euro cu un lift pe plan înclinat pe cremalieră. Sunt mai multe proiecte care am câștigat și pe parcuri, pe programul de mediu. Deci, practic, am depus la fiecare licitație care am avut. Am câștigat 2 milioane de euro pentru un ocor de școală și la ora actuală am început șantierul și am inaugurat șantierul acolo. Deci, practic, sunt mai multe proiecte pe care noi le avem. Într-adevăr, sunt proiecte mari, dar oamenii au și nemulțumiri. Care ar fi acestea? Lucruri simple, mărunte, dar care deranjează. Cum cred că moderatizarea? Unul dintre lucrurile care, și din păcate nu există lege, deci eu chiar sunt împotriva ceea ce s-a întâmplat în Parlament și nu sunt de acord cu acea măsură prin care Curtea Constituțională ne interzice să ridicăm câinii de pe domeniul public. Văd că sunt foarte multe ONG-uri și foarte bine organizate. Nu există o legislație la nivel național atât de bine pusă la punct încât să ne permită să rezolvăm această problemă. Din păcate se ține mult mai mult cont de animale decât de oameni și ni se instrumentează de fiecare dată când ridicăm câinii de pe domeniul public plângeri penale, plângeri care sunt instrumentate și dau de fiecare dată dreptate asociațiilor iubitorilor de animale. Cred că este unul dintre lucrurile pe care eu le recunosc că le facem, dar le facem cu foarte mare grijă, fiindcă putem să picăm în orice moment în latura cealaltă a penalului și este păcat să fii condamnat pentru asemenea faptă. Este clar, este o atribuție care îi revine colegii mele, doamna viceprimar Ducar Mariana. Este destul de greu și am văzut legislația care este în domeniu și cred că acest lucru este o problemă națională, nu este doar o problemă specifică localității noastre. În rest, nu cred că nu ne-am ridicat la înălțimea așteptărilor, fiindcă atât în lucrurile care ne revin direct, cât și în alte lucruri care, știu, mai puțin de competența noastră, am reușit să facem performanță. Ar mai fi o problemă cu dezinsecția?
Facem în fiecare an, facem dezinsecție și acum așteptăm să se termine cu această ploaie. Deci chiar de săptămâna aceasta, în momentul în care ne permite vremea, fiindcă nu se poate face, ținând cont de faptul că afară este ploaie și umiditate, dar procedurile sunt făcute, iar începând de sfârșitul ăsta de săptămână, săptămâna viitoare, vom face dezinsecție în tot orașul. Domnule Panait, cum vedeți municipiul Săcele peste 4 ani? Peste 4 ani vreau să văd municipiul Săcele asemănător orașului Râșnov. Pentru că nu degeaba fac această analogie ori de câte ori am ocazia. Iată diferențele despre care vorbește domnul primar Veștea. Ne dor. Să știți că invidiem. Invidiem în sensul pozitiv pe râșnoveni, pentru că au acolo un primar tânăr care, iată, de 4 ani, de 8 ani de zile. Ce le lipsește locuitorilor? Haideți să vedem. Ce le lipsește concret locuitorilor? Locuitorilor de la Săcele lipsesc multe. Să știți că în ultimii 4 ani s-au pierdut din patrimoniu suprafețe imense de teren. 800 de hectare în zona Munții Cailor, 40 de hectare în zona Cetului. Apa. Noi am cedat apa Brașovului și ne-am trezit doar cu prețul stipulat. Le-ați pierdut în justiție? Nu, le-am pierdut pe mâna administrației locale, pentru că nu s-au prezentat, juriștii primăriei nu s-au prezentat la termenul procesului. Deci, una este să pierd... Le-a câștigat municipiul Brașov? Exact, le-a câștigat municipiul Brașov, dar fără o luptă dreaptă. Deci, iată, argumentele sunt contra acestei administrații. Ne lipsește apa, care de unul zi aveam noi în administrare și astăzi avem de 3 ori prețul, și se pare că în curând ne va lipsi și transportul în comun, pentru că, iată, am văzut o hotărâre Consiliul Local la Brașov în care Rad Brașov va fi operator regional și este clar că pentru noi se pare a fi o măsură electorală asta care ne dezavantajează. Asta trebuie să fie un lucru bun, nu un lucru rău. De ce îl vedeți ca fiind? Este un lucru periculos. Eu nu spun că este bun sau rău. Este un lucru periculos, pentru că, iată, avem această experiență în relația cu municipiul Brașov, periculoasă pentru noi. S-a dovedit a fi periculoasă. Pierdem toate procesele în favoarea acestui municipiu. Ne este teamă pentru că am putea să ne trezim la fel cum ne-am trezit cu spitalul închis. Este ușor să dăm afară 50 de oameni, este ușor să ducem la remat aceste autobuze care astăzi deservesc cetățenii municipiului Săcele, și să ne trezim peste 2-3 luni de zile că această regie va spune că cursa noastră de la Săcele este nerentabilă și să o retragă. Ce vom face atunci? Este foarte greu astăzi, vedeți și dumneavoastră, să redeschidem acel spital, deși avem cadrul legal, avem finanțare de la Casa Județeană de Sănătate, dar nu reușim să găsim.